Nu știți ce exerciții să alegeți pentru piept? Hai să vă arăt. Tot ce aveți nevoie pentru a antrena pieptul este o mișcare de aducție a umărului în plan transversal, ceea ce înseamnă mișcarea asta pe care o puteți face la pec deck sau la scripete sau la o presă. Această mișcare va antrena, cum am zis, pieptul în întregime, dar se va focusa ceva mai mult pe porțiunea sternocostală a pieptului, adică porțiunea mediană și cea inferioară. Asta înseamnă că dacă eu fac acest pec deck, antrenez pieptul în întregime. Totuși, poate avea sens să mai adăugați un exercițiu dacă vreți să vă focusați ceva mai mult pe porțiunea claviculară a pieptului, adică porțiunea superioară, și anume să faceți o fluturare de tip low to high sau să faceți o presă unde duceți spatele ceva mai apropiate de corp, de forma asta. Această mișcare implică ceva mai mult porțiunea superioară a pieptului pentru că avem și flexia umărului. Având în vedere ceea ce tocmai v-am explicat, putem deduce faptul că cu o presă de genul acesta putem face ambele mișcări și nu avem nevoie de nimic altceva pentru piept. Folosind această priză, avem mișcarea de aducție în plan transversal, ceea ce înseamnă că lucrăm tot pieptul, cum am spus, și ne focusăm ceva mai mult pe porțiunea mediană și inferioară a pieptului, adică porțiunea sternocostală. Iar dacă folosim această priză neutră și avem coatele ceva mai apropiate de corp, vom avea și o flexie a umărului, deci ne vom focusa ceva mai mult pe porțiunea claviculară a pieptului. Pe lângă asta, un mare avantaj al acestui aparat este că putem seta profilul de tensiune, pentru că putem pune discurile în 3 locuri, după cum se vede, iar dacă le punem aici sus, cum am setat eu, avem un profil de tensiune descendent, ceea ce înseamnă că greutatea se simte cea mai grea în prima porțiune a mișcării și ceva mai ușoară pe final. Eu sunt Mihai și vă aștept să ne antrenăm împreună la Viva Sport. O zi bună să aveți!